rând, bună ziua! Ne aflăm aici în cadrul proiectului Comenius la primăria municipiului Cluj-Napoca cu doamna inspectoare Ioana Rândicianu și cu Cristofor Filipaș. Cu domnul Cristofor Filipaș. Dacă ne puteți spune profesia dumneavoastră? Deci, sunt șeful biroului Învățământ, Cultură, Culte, Sport, Relații Comunitare. Așa, mulțumim. După cum știți, deja ne aflăm aici pentru proiectul Socrates Comenius, care este un proiect cu deviza Punți peste generații și are ca membri 5 state, printre care și România, pe lângă Cipru, Lituania, Spania și Italia. Mai multe licee dintre aceste țări iau parte la proiect și, în principal, obiectivele acestui proiect sunt de a arăta generației actuale, practic generației noastre, ceea ce este important să prezervăm din generația anilor 50-70, ceea ce este important de a duce mai departe, de a păstra ceea ce este bun. Alte obiective ar fi mărirea nivelului de implicare a părinților în viața elevului, care, din câte se observă mai nou, este tot mai mică. Părinții nu prea mai dau pe la școală, din cauza serviciului, din mai multe motive. Și, în principiu, aducerea la cunoștință a lucrurilor importante care trebuie să se păstreze și pentru generația noastră și pentru generațiile viitoare. În primul rând, am vrea să știm de la dumneavoastră dacă ne-ați putea numi 3 lucruri de care vă amintiți, care vă vin în minte despre școala dumneavoastră. Doamna Rândicianu, dacă ne puteți să spune. Pe scurt, așa, mi-au plăcut foarte mult orele de istorie. Mi-a plăcut în general să merg la școală. Asta e o idee foarte importantă. Îmi plăcea faptul că în fiecare dimineață mergeam împreună cu părinții mei la școală, ei fiind și profesori la aceeași școală. Mai îmi plăcea foarte mult de profesorul de matematică, care era un domn profesor foarte atent cu copiii și în general era plăcut. Toate că nu prea mi-a plăcut matematica. Dar v-a plăcut de... Da, de persoana în sine. Și pot să spun că am avut un model în profesorul de franceză, pe care l-am avut de limba franceză în școala generală. Mă refer acum la școala generală. Deci eu nu aș numi 3 lucruri care îmi vin în minte, ci 3 ființe la care am ținut foarte mult, la învățătoarele mele, fiindcă am avut 2 învățătoare, profesorii mei de limba română și profesoara mea de limba franceză de la liceu, care au fost 3 persoane care mi-au marcat destinul. Dacă am făcut literele, este din cauza că am avut o foarte bună învățătoare care mi-a dat primele cărți, mi-a pus primele cărți de lectură particulară, cum se spunea pe atunci, și profesorii de română, care au fost oameni extrem de dotați din punct de vedere al pedagogiei și care, așa cum spunea colega mea, știau să creeze o legătură afectivă foarte puternică cu... Referitor la ce ne-a spus dumneavoastră acum, deci la prima întrebare, după părerea dumneavoastră, care credeți că sunt diferențele dintre elevii din generația dumneavoastră, din care ați făcut dumneavoastră parte, și, practic, noi, până la urmă? Ce considerați? Care este discrepanța între cele 2 generații? Există diferențe. Uneori chiar evidente. Adică, cred că evidente. În primul rând, noi am crescut într-un alt regim. Deci ne-am născut și am fost crescuți, educați într-un alt regim, deci un comunist care a avut părți bune sau părți rele în privința
mea, cel puțin și a multor cunoștințe, pot să spun că n-a fost chiar atât de rău, în sensul că am realizat ceva în viață și am reușit să facem ce ne-am dorit și cu îndrumarea părinților. Deci pe vremea aceea era o mare problemă dacă nu reușeai la facultate. Deci trebuia neapărat să faci o facultate, în sensul că altceva nu prea aveai ce face, nu exista partea aceasta de economie, de privatizare, să te realizezi și altfel, atunci mergeai pe linia aceea, facultate, repartiție, studiu pe linia școlii. Deci asta a fost i-am crescut cel puțin eu personal cu ideea insultată de părinți că trebuie să mă realizez profesional în primul rând. Pe vremea mea era de neconceput să solicităm abonamente gratuite, de pildă pentru studenți. Primăria dă în jur de 40 de miliarde pentru a subvenționa abonamentele de călătorie ale studenților. Pe vremea aceea umblam pe jos și era foarte plăcut să umbli pe jos. Purtam de obicei discuții sau făceam curte unei fete. Era, cum să spun, erau văzute ca o corvadă. Faptul că eu, de pildă, mă deplasam de la Clujană până în Gândul, mergeam fiecare zi pe jos câțiva kilometri. Era o plăcere, era un mod de a peripatetiza. Să trecem și la niște aspecte mai pozitive. Dacă vă amintiți și ați putea descrie clădirea școlii pe care ați absolvit-o? Din punct de vedere dacă existau laboratoare sau săli speciale sau orice vă amintiți mai special, mai aparte. Da, deci eu am absolvit liceul Gheorghe Șincai, cum se numea pe vremea aceea, la Cluj, și este liceul Șincai de azi, peste drum de voi. Da, și întotdeauna a fost o clădire impunătoare, frumoasă, chiar mai frumoasă ca și acum. Am fost de câteva ori prin școală și mi s-a părut că nu prea arată așa cum mi-aș fi închipuit-o eu. Aveam laboratoare de limba și teatru română, de istorie, de limbi străine, de fizică, de chimie, foarte bine puse la punct și gen amfiteatru unele, coridoare spațioase. Fiecare oră de specialitate o țineam în laboratoarele respective și era o plăcere să mergi dintr-un laborator în altul și în pauză aveam preocuparea asta să ne deplasăm în sala respectivă. Dar mai avea și un farmec aparte pentru că noi am avut și clădirea a doua a liceului, clădirea veche care se numea Bastilia pe vremea aceea și avea o tradiție și un farmec aparte, genul acela de săli, chilii mai mici, cu ferestre deosebite și noi acolo propriu-zis țineam orele în mare parte. Acolo nu era clasa noastră, ca să spun așa, sala de clasă. Deci, întâmplarea face că în primul an de liceu am făcut și eu cursuri în Bastilia, de care vorbea Ioana. Eram acolo musafiri, fiindcă liceul energetic pe care l-am absolvit, eu nu avea clădire, deci am văzut cum s-a construit liceul energetic și care a devenit peste câțiva ani un liceu foarte cunoscut și foarte renumit. Ceaușescu a vizitat liceul energetic, fiindcă era extrem de bine utilat cu laboratoare de fizică, însă și acele laboratoare s-au făcut cu foarte mari eforturi. Erau profesori care erau pasionați de ceea ce făceau și exista o concurență între ei care să-și facă laborator mai frumos. Unul din cele mai frumoase era laboratorul de fizică, impecabil dotat, însă erau și laboratoare de mecanică sau de electromecanică, unde erau motoare electrice și ateliere bine dotate. Erați implicați în activități extrașcolare, extracurriculare? Da, existau și pe atunci, dar erau acele cercuri, așa se numeau, la școală, și în școala generală și în liceu. Erau multe. Eu personal am participat